Bună, dragilor! Eu acum o să pun ouăle la incubat. Vreau să vă arăt, oul are bănuți, dar acest lucru nu constă în faptul că oul este fertil. Oul este fertil, vom vedea dacă oul este fertil după 3 zile de incubat. Oul nu ne arată dacă este fertil prin bănuțul pe care îl are. Acest bănuț reprezintă camera de aer a oului. Dar fertilitatea oului nu o putem vedea numai după 3 zile de incubat. Noi așa ne scoatem puii în fiecare an. Avem ouă de la găinile noastre pe care le punem la incubat și astfel avem pui din propria gospodărie.